Bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 15 și 21 decembrie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Nu uitați, dragii mei, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Încă de la început îmi cer scuze pentru vocea mea nu foarte ok, mă cam chinuie o răceală de aproape 2 săptămâni, probabil că este și o gripă, la noi aici în Spania este deja nu știu ce variantă. Eu încă, să zic așa, am suișuri și coborâșuri, de-aia nici n-am mai putut să fac lecturile cu care pe mulți dintre voi v-am obișnuit, dar încerc cel puțin să mă țin de cele săptămânale și sper să-mi revin cât de curând. Așa că haideți să vedem ce este important pentru voi, dragii mei, în săptămâna 15-21 decembrie. Ce trebuie, dragii mei din Scorpion, să știe pentru această săptămână cuprinsă între 15 și 21 decembrie. Un mesaj aleatoriu. Aici avem un pic de impulsivitate, dragii mei. Poate că nu e pentru toată lumea. Mare atenție la o ieșire, la o invitație. Că e masă festivă. În general, e legat foarte mult de viața asta mondenă. Pentru că e posibil să vă cam pierdeți cumpătul. Avem pe Marte și în același timp avem pe Venus. Este, cum să spun eu, poate să fie o cină cu firma, se practică cel puțin aici în Spania, probabil că și în alte țări, nu știu dacă în România, dar e ceva care o să vă cam aprindă, vă facă să vă cam aprindeți. Dar noi mergem mai departe, a fost un mesaj aleatoriu pentru care trebuia să ajungă la unii dintre voi. Așa că încercați să nu răspundeți la provocări în această săptămână. Să vedem ce ne spune acest minunat oracol Rosenbelbelin. Și avem, da, se pare că într-adevăr există aici un inamic. Ei, dragilor, aveți o carte norocoasă. Faptul că se află. Și aici trebuie să aveți, chiar vreau să fiți atenți. Faptul că această carte norocoasă se află pe ultima poziție mi-arată un viitor bun. Și asta este un lucru îmbucurător. Dar haideți să o luăm cu începutul ca și numere. Avem 35, avem numărul 8, avem 41 și avem cifra 5, care ne poate vorbi de acele tensiuni, de acele evenimente destul de schimbătoare în care voi va trebui să vă adaptați destul de bine. Asta pentru că se repetă cifra 5. Acum, ca și planete, îl avem pe Marte, l-am văzut și în mesajul anterior, îl avem pe Marte, dar în același timp îl avem și pe Jupiter. Probabil că în această perioadă sunteți mult mai energici, mult mai motivați. Vă schimbați maniera în care înfruntați provocările. Sunteți mult mai curajoși și aveți o inițiativă mult mai bună, dar în același timp știți cum e că la pachet vine și cu această impulsivitate. Așa cum de fiecare dată v-am spus atunci când mi-a apărut ocazia, Zodia Scorpion n-a avut decât pe Pluton în astrologia mai veche pe care eu o iau în calcul. Zodia Scorpion avea 2 planete, avea pe Marte ca și guvernator
și în același timp pe Pluton. În astrologia asta mai modernă l-au scos pe Marte. Eu nu-l scot pentru că vă reprezintă și voi aveți momentele voastre de impulsivitate atunci când vă confruntați cu anumite situații total nedrepte, poate, sau cu situații în care adevărul este, ca să zicem așa, un pic mușamalizat. Ce avem? Avem inamicul și de asemenea avem legat de o moștenire posibil. Haideți să o luăm cu începutul. Se pare că sunt în această săptămână veți avea parte de anumite atacuri, o anumite agresiuni, o anumită ipocrizie, care vine din partea unor personaje care vorbesc foarte mult, posibil bârfe, posibil ironii, posibil conflicte, da? Calomnii. Și în special lucrul acesta se poate întâmpla chiar în cercul profesional, în care veți vedea care vă sunt adevărații rivali, cum de asemenea mare grijă când, cum să spun eu, nu semnați contracte legate de bani. Este o avertizare cu care vine această carte de a nu semna hârtii, documente importante, în special dacă sunt legate de bani. Și dacă vreți să o faceți, nu o faceți întâmplător, pentru că e posibil să fie o țeapă, e posibil să... și mai ales dacă asta implică și o moștenire, e posibil să fie o păcăleală, ca să zic așa. Este adevărat că avem această carte norocoasă și asta îmi sugerează mie că eu am mai spus-o, scorpionii în general, și dacă reușesc să fie păcăliți, să spunem, și dacă ei știu lucrul ăsta, sau îl intuiesc, mai bine spus, și dacă ei nu fac nimic de genul, Domne, mă răzbun, există o karmă. Există o karmă care se ocupă de acest lucru. Pentru că mie cu această carte norocoasă mi-apare că voi totuși veți avea un viitor bun. Chiar dacă există aceste situații total neplăcute vis-a-vis de voi. Aș mai spune că dacă nu vorbim de o moștenire, putem vorbi de un moment de înțelepciune care pe voi vă va ajuta, poate, să nu cădeți în plasa altora. Un moment, cum se spune, de precauție mai degrabă. Și faptul că experiențele prin care voi ați trecut vă vor face să fiți precauți. Dar această ofertă înșelătoare, mare atenție, va ajunge la voi în această săptămână, sub diferite forme. Ce ar mai fi de spus? Faptul că, cel puțin pe planul ăsta al muncii, răbdarea, experiențele voastre din trecut vă vor ajuta foarte mult și folosirea intelectului vă va ajuta foarte mult în cariera profesională, la locul de muncă, iar în ceea ce privește bănuții, se pare că același lucru îl puteți primi sub forma unei moșteniri, da, sub cantitate de bani, dar, cum am mai spus, chiar dacă vi se face această ofertă destul de înșelătoare, într-un fel sau altul veți acționa cu înțelepciune, dar în mare parte veți acționa sub acea formă tot pățită-i priceput și veți ști ce să faceți în așa fel încât această înșelăciune să nu se realizeze. Și asta să vă asigure acest viitor mai bun. Cam pe toate planurile, aș spune. Dacă vorbim de viața sentimentală, aș spune că există o liniște interioară, există un comportament foarte afectiv în ceea ce privește relațiile sentimentale, iar chiar și pentru cei singuri, această săptămână îmi vorbește de o stare interioară chiar foarte bună. Haideți să mergem mai departe și să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în perioada 15-21 decembrie?
Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în săptămâna 15-21 decembrie? Da, sunteți într-o perioadă de renaștere, cum am mai spus, de transformare. Este unii dintre voi ar spune că tocmai ce ați încheiat sau tocmai ce ați trecut printr-o situație destul de dureroasă, destul de complicată și sunteți în plin proces de recuperare, de transformare, da? Ați traversat probabil momente destul de dureroase sau momente de decepție, ați descoperit planuri ascunse, dar sunteți conștienți că aveți puterea să treceți peste ele. Și chiar dacă această schimbare destul de dramatică v-a adus aceste momente dureroase, voi știți că puteți depăși acest impas și că cel puțin o perioadă de timp nu veți mai avea parte de ele. Exact ce spuneam cu tot pățitul priceput. Experiența trecutului la voi nu trece așa ușor, rămâne înmagazinată în mintea voastră, în sufletul vostru. Tocmai de aceea se spune despre Scorpion că așteaptă momentul potrivit. Niciodată pot ierta în anumite situații, dar nu uită. Au acea memorie de elefant, ca să zic așa. Ce nu se vede, ce nu știți sau ce nu vreți să vedeți, ca să zicem așa, avem 7 de monede care vorbește de răbdare și de faptul că e posibil ca voi să fi investit ceva la un moment dat, că e o sumă de bani, că efort, că muncă în ceva care la acel moment nu dădea rezultate. Și poate că a fost nevoie sau încă mai este de un picuț de răbdare ca aceste lucruri să se dea, ca voi să culegeți fructul propriei voastre trude, să strângeți rezultatul acela pe care voi vi l-ați dorit. El va veni, să știți, și trebuie să vă spun că acești 7 de monede, în afară de faptul că îmi vorbește de răbdare, se pare că sunteți în această săptămână, chiar dacă poate mintea voastră nu vă arată, dar veți fi preocupați de ceva pe termen lung. Sunteți într-un moment, chiar dacă voi nu realizați, în care aveți o mare capacitate să lăsați deoparte ce este inutil și să vă axați atenția pe ce este cu adevărat important pentru voi, indiferent de ce plan al vieții vorbim, că e el pe carieră sau pe bani sau pe relații, dar pe ce este important și pe termen lung. Nu mai vreți să faceți niciun fel de compromis pe termen scurt, chiar dacă voi încă nu vedeți acest lucru. Ce puteți vedea, ce este palpabil, și avem un 4 de bâte. Dragilor, voi în această săptămână veți participa, posibil, la un eveniment care vă va face plăcere. Că este în familie, că este o celebrare, că este o vacanță reparatoare, că e cu prietenii, că e cu familia, că pur și simplu schimbați de loc. Și mai ales pentru cei care ați trecut prin momente grele, se pare că vine un moment în această săptămână, un moment în care voi să vă bucurați, voi să vă îndepliniți un obiectiv și în felul ăsta să simțiți oarecum cum greul parcă trece. Poate să fie chiar și o creștere economică, o celebrare a propriei voastre munci. Putem vorbi de asemenea de nunți, nu mai putem vorbi, suntem deja în postul Crăciunului, dar putem vorbi de un botez, putem vorbi de un eveniment în care chiar și cei singuri au o mică șansă să întâlnească pe cineva. Este ceva ce este palpabil, ce voi știți și probabil că vă și pregătiți. Ce trebuie să știți în această săptămână? Și aici este într-adevăr foarte interesant. În această săptămână trebuie să știți că veștile nu se vor opri. O veste care vă va,
cum să zic eu, care va aduce o schimbare în viața voastră. Această veste poate veni sub forma unei descoperiri importante care îți poate schimba viața într-un mod pozitiv, în care tu vei afla cum trebuie să acționezi vis-a-vis de cineva. Sau poate să-ți vină o confirmare, da? Acum depinde fiecare ce fel de confirmări așteptați. O confirmare, poate că ești pe drumul cel bun sau un rezultat care este favorabil pentru voi. Așa că este un lucru important pe care trebuie să îl știți. De asemenea, nu știu, dacă ați avut ceva probleme cu bănuții, poate apărea o creștere la salariu sau un câștig total neașteptat, dar care într-un fel sau altul să te echilibreze din punct de vedere financiar. Dacă vorbim de cei care sunteți într-o relație, atunci se pare că perechea voastră poate să aibă legătură cu zodiile de foc, berbec, sau săgetător, dar vine cu o veste bună. De asemenea, această săptămână este o săptămână propice pentru cei care vor să călătorească în doi și chiar dacă să zicem că poate pentru unii relația are ceva probleme, este un moment tare bun în care tu să poți vedea dacă ești într-adevăr lângă persoana care trebuie sau dacă este ceea ce cauți sau nu. De asemenea, pentru cei singuri, poate apărea o persoană orică mai tânără decât voi, ori pur și simplu cu o alură, cu o caracteristică mai aventuroasă, mai energică și care cumva să vă atragă. Să vă atragă nu neapărat din punct de vedere fizic, ci pur și simplu prin atitudinea sa și prin felul în care se comportă. De ce anume trebuie să țineți cont? Trebuie să țineți cont, dragii mei, de faptul că întreaga viață este o aventură. Viața este o călătorie plină de aventuri. Faptul că avem un paj de monede aici, asta îmi spune că ar trebui să țineți cont de faptul că există momente cheie în care voi trebuie să acționați, voi trebuie să obțineți informațiile necesare, voi trebuie să începeți poate acel curs, acel studiu. Sunt niște momente cheie în viața fiecăruia dintre noi în care trebuie să profităm, da, pentru a reuși ceea ce voi v-ați propus. Se pare că pentru unii se preconizează, și de lucrul acesta trebuie să țineți cont, se poate preconiza un nou început din punct de vedere profesional, chiar dacă acest lucru vine cu mai multe cerințe, poate, la locul respectiv de muncă, sau, în general, putem vorbi de valoarea pe care voi vă dați în momentul în care negociați un salariu sau în momentul în care negociați tot ce ține de partea financiară, da? Sau de banii pe care voi îi meritați în urma propriei voastre munci. Chiar dacă mulți dintre voi poate nu veți primi în această săptămână pe planul ăsta financiar, trebuie să vă spun că nu e un moment bun să renunțați la un job. Pe de altă parte, trebuie să aveți un pic de răbdare, pentru că într-un fel sau altul voi veți obține o recompensă din punct de vedere financiar, iar de acest lucru trebuie să țineți cont. De asemenea, putem vorbi la sfatul cărților de acești 7 de bâte. Dragii mei, cred că singurul lucru de care trebuie să-ți țineți cont și este sfatul pe care ni-l dă tarotul, și anume faptul că există cineva în viața voastră, că e la locul de muncă, că e lângă voi, da? Este cineva care are foarte mare invidie pe voi și pe ceea ce faceți voi și pe ceea ce realizați voi. Și e posibil să vă cam bage bățul prin gard, așa cum bine am văzut și cu acest oracol Belin. Asta ce înseamnă? Că aparent posibil să dea dovadă de ipocrizie și aparent să vă spună una, dar de fapt în spate să aibă cu totul și cu totul alte interese ascunse. Sfatul cărților spune în felul următor, cu acești 7 de bâte:
Chiar dacă voi vă simțiți, poate știți cine este această persoană sau vă simțiți oarecum amenințat de această persoană sau de această situație, trebuie să știți că voi sunteți pe o poziție dominantă și aveți șanse mari să ieșiți victorioși. Nu mai încercați să mulțumiți pe toată lumea, pentru că nu veți reuși, și chiar dacă există momente de teamă sau de ușoară îndoială, ele sunt perfect normale. Totuși nu vă pierdeți curajul, urmăriți-vă scopul și în felul acesta veți putea să finalizați ceea ce voi v-ați propus. Haideți să vedem ce ne spune și acest oracol al sufletului pentru voi, dragii mei din Scorpion. Care este mesajul pentru dragii mei din Scorpion pentru perioada 15-21 decembrie? Și avem numărul 9, ceva care se transformă și se apropie de sfârșit. Ce spune? Abandonează cercurile obișnuite și înconjoară-te de adevărații tăi prieteni, amici. Așa cum bine am văzut și cu mesajul tarotului, sunt persoane care, cu care voi sunteți deja obișnuiți, dar care, am zis, dau dovadă de foarte multă ipocrizie, foarte multe măști. Și chiar și mesajul oracolului sufletului spune același lucru: abandonează acele cercuri cu care deja te-ai obișnuit și încearcă să te înconjori de acele persoane care într-adevăr ți-au demonstrat că poți avea încredere în ele. Da? Adevărații prieteni. Am ce să vă spun, rar cunosc scorpioni care să aibă foarte mulți prieteni adevărați. Cunoscuți, da, dar prieteni în adevăratul sens al cuvântului destul de rar sau aproape deloc. Dar chiar și așa, vorbind de cunoscuți, se pare că într-adevăr există energii lângă voi care nu prea vă vor așa de tare binele. Iar săptămâna aceasta este o săptămână în care acest lucru va ieși la suprafață. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Încă o dată mi-e scuze pentru vocea mea. Eu sper să mă auziți clar, sper să mă auziți bine. Eu vă mulțumesc pentru prezență. Vă doresc această nouă săptămână din decembrie să vă aducă sănătate în primul rând și tot ce e mai bun, tot ceea ce voi vă doriți. Așa că până data viitoare, numai bine și desigur să fiți iubiți, dragilor.